Și în București, zeci de mașini 4x4, motorete de cross și ATV-uri și-au măsurat forțele ieri în Parcul Tineretului. Imaginile zilei de ieri au fost surprinse de colega mea, Adina Rus. La o mașină pentru un traseu ca asta trebuie cel puțin suspensie, care o înalță e mai ridicată ca o mașină normală de stradă, bările de protecție, scuturi și, bineînțeles, niște cauciucuri adecvate. Cu un timp de 3 minute 22 de secunde, 40 de sutini, mă rog, celebrul Mistrețo. Am dejantat, am desumflat o roată în groapă. E greu terenul? Nu. Nu. Ce am văzut astăzi aici? Astăzi câteva obstacole practic aduse cu forța într-un mediu urban, mașini aduse cu forța din pădure într-un mediu urban. S-a înfilat foarte tare o dreapta mașina.